pasiune, dorință, seriozitate, respect față de ingredient și aș mai spune și setea de cunoaștere asta. Se spune că un bucătar matur este suma experiențelor pe care le-a trăit în restaurante și mentorii pe care i-a avut. Și ce înseamnă să mănânce 50 de persoane din alte țări, alte culturi, tot? Și am avut chinezi, am avut spanioli, am avut olandezi, am avut toate națiile de oameni care în momentul când au gustat din oaia noastră au zis așa ceva nu există. Are un gust aparte oaia noastră. Tocana de oaie ca în mărginimea Sibiului, numai acolo se face. Eu am zburat în Spania la cală cu oaie din mărginimea, adică mi-am făcut balătine de oaie de acolo. Eu cred că memoria gastronomică de când ești copil îți dictează și mersul în viață și când ești mare ca și client și când ești mare ca și bucătar profesionist. Bucătăria noastră românească e foarte bogată, e foarte versatilă și trebuie pusă în valoare. Sustenabilitatea locală trebuie să fie pe primul loc. Să-ți iei produsul, să-l promovezi și prin tehnicile moderne să scoți produse extraordinare. E foarte important să ne susținem valorile noastre, să încercăm să promovăm ce avem noi cel mai de calitate.